Se pare că, indiferent ce nume ai sau ce rol ai în societatea asta, problemele vieții nu te ocolesc. M-am uitat zilele astea pe YouTube la niște emisiuni românești cu vedete care au foarte multe probleme. Din păcate, terapia care ajută extraordinar de mult nu este recomandată pe TV. Am văzut și emisiuni, podcasturi foarte importante în care se trecea așa cu vederea peste, se spunea, la terapie ați fost, vorbesc despre relații de cuplu, despre probleme în cuplu, despre vedetele care se căsătoresc de 11.000 de ori și tot nu sunt fericiți. Adică fericirea asta este așa, ține un an, doi, faci 1, 2, 3, 5 copii și pe urmă schimbi. Din păcate sunt și vedete foarte afectate de relațiile lor, unde sunt relații foarte abuzive și unde copiii sunt la rândul lor afectați nu doar pe perioada asta, ci pe o viață întreagă. Și nu suntem conștienți de asta. Nu tragem destule semnale de alarmă. Hello, du-te în terapie, o să fie foarte bine. Da? Există o actriță pe care am admirat-o mereu și care, din nefericire, a făcut un copil și trece prin situații teribile, inclusiv în proces cu fostul ei soț și cu relația abuzivă pe care au avut-o și este întrebată. Trece printr-o perioadă îngrozitoare și este întrebată, te duci în terapie? Nu sunt ok să mă duc în terapie, dar când trebuie să te duci în terapie? Când ești ok? Sau când nu ești ok? În terapie te duci atunci când nu înțelegi ce ți se întâmplă. Dacă ea s-ar fi dus prima dată când a trecut cu soțul ei prin dezastru în terapie, nu ar mai fi trecut a doua oară. Nu ar mai fi trecut a doua oară. Nici a treia, nici a cincea. Pentru că conștientizezi, pentru că oricât ți se pare că omul respectiv se va schimba, lucrurile nu sunt așa. Creierul uman nu funcționează așa. Iar ea cu siguranță are traume din copilărie de acceptă la infinit povești teribile. Dar terapia asta îți face bine. Terapia asta nu e ceva bau. Nu. Mai mult o judecau cei care îi luau interviu. Și ea se simțea judecată. Dar de ce ai făcut asta? Dar de ce n-ai făcut aia? Dar de ce... Cum ai putut să faci asta? Da? În terapie înțelegi. Cum am putut să fac asta? De ce am făcut asta? Așa rămâne totul la am crezut că, am idealizat că... Nu, lucrurile nu stau așa. Noi trăim într-o bulă în care ni se pare. Lucrurile ni se par. Nu, faptele vorbesc. Faptele vorbesc și creierul nostru trebuie să acționeze în funcție de fapte. Nu de vorbe, pentru că vorbele sunt pe moment. Creierul uman, bolnav, este în stare să creeze povești teribile, doar ca să te facă să crezi că. Și el să-și atingă scopul. Boala asta să-și atingă scopul. Cupluri care au foarte mulți copii de vedete, da? Nu se iubesc deloc și se vede. Dar apar pe TV, apar în podcasturi ca fiind iubirea cea mai mare, deși acțiunile lor, limbajul corpului lor este clar că nu există iubire acolo. Dar nu fac nimic. Merg înainte acceptând situații. Ea foarte nervoasă, el
lăsând barierele jos și ea cu o anxietate foarte mare este întrebată: ai fost în terapie? Nu. Cum să mă duc eu în terapie? Îmi rezolv lucrurile așa cum pot. Dar gândește-te că a rezolva lucrurile așa cum poți sau a fluidiza viața ta, a o aduce la ceva sublim, a o transforma, a te vindeca. În momentul în care ai o problemă, ai anxietate, ai fobii, ai niște traume, ok? Unde le rezolvi? Când le rezolvi? Știi ce se va întâmpla? Traumele astea se vor duce, vor ajunge la copiii tăi. Și dacă tu nu oprești rănile astea emoționale să se dezvolte, să crească, ele nu se vor termina la tine, din păcate. Nu e doar problema ta, pentru că emoțiile trec la copii. Tu tot ce ești emoțional transmiți. Am să mai vorbesc despre asta pentru că actrița a fost întrebată de ce apari la TV să vorbești despre asta. Și a spus: nu aș fi făcut asta niciodată, dar vreau să atrag atenția. Vreau să-ți spun că să atragi atenția, o atragi asupra poveștii tale. Pentru că sunt foarte, foarte multe povești la fel. Oamenii trăiesc la fel, indiferent de rolul social pe care îl au, pentru că au traumele lor interioare. Dacă tu vii să spui pe TV: hello, uite ce face un bărbat, nimeni nu va învăța nimic. Pentru că chiar dacă tu spui, chiar dacă tu atragi atenția, pentru că la fel cum tu ai știut că se poate repeta povestea, la fel cum tu ai știut că un bărbat care greșește odată poate să greșească de multe ori, la fel și restul femeilor sau bărbaților, depinde de situație, vorbesc acum despre o femeie abuzată, vor face la fel. În subconștientul lor au un program care se repetă. Programul ăsta se repetă, indiferent ce ți se spune. Dacă nu te duci în terapie să conștientizezi cu adevărat, să lucrezi cu tine în fiecare zi, vei repeta aceleași greșeli la infinit. Nu e ceva ce se schimbă pentru că am trecut prin asta. Nu. Ai trecut prin asta, a doua oară o să treci din nou pentru că o să ți se pară persoana respectivă sau aceeași persoană diferită, pentru că tu ai în subconștient, da? Adică locul în care sunt programe, locul care te mână înainte. Tu ai acolo niște traume, tu ai acolo niște percepții greșite și n-ai cum să scapi de ele dacă nu le aduci în oglindă, să te uiți la ele, să spui: ok, asta este ce am în subconștient. E nevoie de schimbare. Și în fiecare zi eu îmi pun o intenție să mă schimb. Dacă eu nu fac asta, subconștientul nu se schimbă. Și o să atrag în viața mea același tip de persoane sau aceleași persoane care îmi vor face același rău și mie și copiilor mei. Du-te în terapie, nu-ți face nimic rău. Este ca și un vânt de vară. E ca și ceva care te ajută să trăiești fără pietre după tine, fără să tragi pietrele destinului. Sau te ajută să lași pietrele destinului deoparte.